În spate în el de rămasă aia cu doi. Hai, Nica, hai! Du-te, du-te! Bă, Rica, mi-a bun! Rica! Păi îmi dă cu omul două picioare, doar acum. Zici că joacă arte marțiale, nu fotbal. Să nu trebuie să vii să joci fotbal, nu. Este, n-ai ce să zici, nu are spate. 11 metri? Da. Nu e 11 metri, nu? Că zic așa. O zic că să duc toți. Dacă ai ceva neclar, vino să vezi baza aici. Vino să vezi baza aici dacă ai ceva neclar. Da. Ioane, nu-l lăsa! Hai, dă-mi aici, Lea! Hai, urcă, urcă! Du-te cu aia, du-te cu ea! Urcă, du-te pe lângă el! Să împiedicară. Asta la coril, așa coril. Hai, din prima! Nu. Hai! Băi, Sorile, acum de ce nu intrează cu ea în care?